Uităm la elele. Dați-mi un comentariu, pe rog, că-i fain. De prietenele mele stau acolo și eu stau singură într-un pat. Dacă ești proastă. E legenda elelor. Făpturi feminine supranaturale care apar încete pe câmpii sau în păduri, care cântă și dansează în veșminte vaporoase sau dezbrăcate, lăsând în urma lor semne ale unor cercuri de foc. Acesta este portretul elelor, descris de folcloriști și de poveștile din popor de-a lungul timpului. În episodul de astăzi o să vă prezint legenda elelor, dar înainte de a începe, nu uitați să apăsați butonul de like. Vă rog, dați multe like-uri dacă v-ați uitat. Pentru că nu vă costă nimic și așa veți fi mereu la curent cu clipurile pe care o să le postez în viitor. Povestea elelor. Pe lumea moștilor. Elele, fetele rele din mitologia românească, sunt cele mai fascinante creaturi despre care cu zânzeara, Suzăiana, povești și legende de sute de ani. O să zic numele lor. Fetele frumoase care dansează noaptea în păduri, goale sau îmbrăcate în rochii vaporoase și pedepsesc bărbații, au fost sursă de inspirație pentru poeți și scriitori. Elele sunt descrise în poveștile ce ne-au rămas prin viu grai de la străbunii noștri ca niște tinere deosebit de frumoase. Fantasme ale nopții care au trupul ușor pe te rog, ajutați-mă că mi-e frică. dezgolite sau acoperite cu voaluri difane. Aceste fecioare ale nopții se ascund în inima pădurii, iar lumina lunii este singura care are puterea să le scoată din ascunzișurile lor. Legendele despre ele, care diferă de la regiune la regiune, eu și pun la YouTube. Făpturile apar în grupuri de 3, 5, 7 sau 9, niciodată în număr cu soți. Poveștile le înfățișează pe zânele rele din mitologia românească ca fiind foarte frumoase, îmbrăcate în veșminte vaporoase sau pur și simplu goale. În povești apar noaptea pe câmpuri și în păduri, departe de ochii lumii. Legendele mai spun că elele încing hore nebune și vesele pe care ochii muritorilor de rând nu trebuie să le vadă, iar în urma lor rămân semne ale unor cercuri de foc din iarbă arsă. În locul în care au chiar la mine în o gradă s-a văzut iarbă arsă, la mine tu mai în spate, nu va mai crește vreo plantă. Se spune totodată că oamenii orbitele care au călcat locul bătătorii de hora elelor mor în mod misterios. Grindina, inundațiile catastrofale și uscarea pomilor din această perioadă a anului sunt atribuite tot puterilor malefice ale acestei făpturi. La țară, spre exemplu, dacă un bărbat rămâne în loc după ce s-a culcat pe câmp, sătenii consideră că a fost pedepsit de ele. Pe lângă faptul că sunt de o frumusețe incredibilă, glasul și versurile cântecelor sunt foarte line și duioase. Nu pot fi comparate cu cele omenești. Ele atrag și vrăjesc prin glasul și prin cântecele lor. Există și o vorbă la foc, care spune cântă ca ale sfinte. Referirea La ce ai schimbat? La ele. La ce ai schimbat? La ele. YouTube. La ele. Da, în fine, nu uităm la altceva, să înțeles. Elele, tot la elele. Nu, filmul de groază. Dar ăla că se duce în casa, în fine, o și filmez a doua parte, că acum sunt elele, n-a zis numele încă. Și în fine, o și revenim. Pa! Pa! Asta.